Haideți să vorbim despre boala arterială periferică. Se întâmplă atunci când arterele de la nivelul membrelor inferioare sunt înfundate din cauza formării plăcilor de aterom și limitează astfel circulația sanguină. Afectează peste 8 milioane de femei din lume și poate avea consecințe cardiovasculare devastatoare, netratată. Așadar, care sunt simptomele bolii arteriale periferice? Cel mai adesea, femeile resimt crampe musculare în timpul exercițiilor, urcatului pe scări sau chiar plimbatului. Adesea, femeile ignoră aceste simptome, dar trebuie urmărite și alte semne, cum ar fi culoarea palidă a picioarelor, răni care nu se vindecă la picioare, gangrenă sau ulcere arteriale, picioare regi. Este posibil să avem boală arterială periferică și fără niciun simptom? Da. Femeile, în comparație cu bărbații, pot avea boală arterială periferică asimptomatică. Mai puțin de jumătate dintre femei știu că au boală arterială periferică. Așadar, este bine să ne cunoaștem factorii de risc, care influențează fumatul, diabetul, femeile cu vârstă mai mare de 50 de ani, obezitatea, hipercolesterolemia, tensiunea arterială crescută. Dacă ai factori de risc, discută cu chirurgul tău vascular. Chiar dacă nu ai simptome, tu dă la un consult, investighează-te. Dacă ai simptome, notează-le și discută-le cu chirurgul tău vascular. Cea mai simplă metodă de investigare a bolii arteriale periferice este indicele Gleason-Bragg. O metodă neinvazivă care compară tensiunea de la nivelul gleznelor cu cea de la mână și ne poate da informații foarte utile despre boala arterială periferică. Dacă crezi că ai simptome, insistă pentru un IGB. Ia cu tine un membru al familiei sau un prieten drag și pune întrebări mai bune chirurgului tău vascular. Poți cere mai multe păreri, mai multe investigații pot confirma boala arterială periferică. Deși sună înfricoșător, boala arterială periferică poate fi prevenită și tratată printr-un diagnostic rapid, care implică mai multe schimbări ale stilului de viață, printre renunțare la fumat, dietă sănătoasă, controlul diabetului, exerciții fizice. Discută cu chirurgul vascular despre opțiunile terapeutice. Preia controlul sănătății tale. Preia controlul bolii arteriale periferice.